Bună, dragilor! Bine ați venit pe canalul meu sau ați revenit! Astăzi ne vom juca Adopt Me. După cum puteți vedea, aici o avem pe Gina, testosa mea, și am cumpărat un ou, un full egg, îi se spune. Și asta vom face astăzi. Îl vom deschide și posibil vom juca niște jocuri din noul update. Așa că haideți să vedem ce se întâmplă pe aici. Cred că am să-mi și schimb casa. Nu am prea multe case, deoarece nu mi se pare atât de important deocamdată. Dar voi mai face videoclipuri cu Adopt Me și da. Ok, primul task. Oului îi trebuie un duș. Așa. Până atunci vă voi face turul casei. Aici avem un fel de dining room. Cu o masă, niște supică, scaune, da. Aici avem bucătăria. Da. Aici preparăm cele mai gustoase mâncăruri. Aici un pian pe hol. Aici garderoba mea și o masă de machiaj și o oglindă. Iar dacă intrăm aici, avem baia. Bun, acum să vă arăt cele două etaje pe care le-am făcut. În primul rând avem acest etaj pe care eu l-am construit. Un loc pentru animale și un living room. Oh, și aparent oului îi trebuie la pizza party, dar vom merge și acolo. Și aici este camera mea. Patul meu, un pat pentru, nu știu, dacă cumva adopt un copil. Da. Laptopul unde editez toate videoclipurile acestea frumoase pentru voi. Ok. Acum haideți să mergem la pizza party. Din câte am văzut, s-au adăugat foarte multe chestii noi în Adopt Me. Eu nu m-am mai jucat de foarte mult timp. Dar sper să pot să mă reapuc de a mă juca. Ok, hai să vedem. Aici cred că e pizza party. Da, mai e cineva. Mi se pare foarte interesantă această pizzerie, cum mai nou. Nu poate veni? Oh, nu poate veni ou. Ok. Da. Mi se pare foarte interesantă. Și da. Ok. Abia aștept să văd ce ne va pica din acest ou. Oh, mi-a făcut ou bolnav. Oh, nu. Ok, trebuie să așteptăm aici să termine cu pizza party-ul. Ok. Acum mergem la spital. Ok. Să ne luăm motocicleta. Ok, hai să vedem ce. Și ce are tipul ăsta? Ce e aia? What? Ok. În curând va începe Fashion Fever. Să vedem cum e. Eu am câteva ouă, din câte puteți vedea. Mi le-a făcut sora mea, dar da. Nu știu ce pet are tipul ăsta. Dar arată interesant. Oare ne poate pica așa ceva din ou?
Scrieți-mi în comentarii dacă știți voi, pentru că eu nu știu. Așa, little silly, ok. Puțin amuzant. Ok, T-Rex-ul ăla, pentru că arată puțin amuzant. Ok, și ce să mai... Ok. Oh my god, sombrero, yes. Ok, îi pun așa ceva. Ce să-i mai pun? Ok. Ok, o cravată. Oh, da, arată foarte amuzant. Ce altceva? Să-i mai pun ceva? Să vedem. Nu știu ce să-i mai pun, ce aș mai putea pune altceva. Sau, uite, din asta. Oh my god! Ok. Tema era puțin prostut sau puțin amuzant, dacă vreți să-i spuneți așa. Asta nu-i deloc, eu nu-l votez, doamne feri. Ar putea fi, nu știu, asta deloc, nici asta nu. Nu știu, trebuie să votez aici. Dar nu mi se pare că s-au descurcat atât de bine ceilalți. Nu știu ce să zic. Am luat locul 2. Drăguț, drăguț. Așa. Acum haideți să ne continuăm treaba cu oul nostru. Trebuie să-l ducem la spital și să-i dăm ceva să bea. Ok. Interesant. Poate într-o zi am să vă arăt și peturile mele, să vedeți exact ce peturi am și să vă spun părerea mea despre ele. Dar da, sunt foarte curioasă ce ne va pica din acest ou, oh my god. Cum trebuie să mergem la spital, repede, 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 încă se mai pot cumpăra ouă de acolo și nu știu ce pet mai este, dar da. Ok, hai să vorbim cu doctorița să ne vindece oul. Ok, acum am să-i dau niște apă să bea, deoarece am avut la mine. Și cred că mai are nevoie de încă un task. Oh my god, oameni buni, încă un task. Nu pot să cred așa ceva. Ok. Am foarte mari emoții, nici nu știu ce ne poate pica din acest ou, dar da. Și vreau pentru o secundă să analizăm exact cum arată. Deci, după cum puteți vedea, arată ca și un pom de Crăciun cu niște globuri de culoare albastră, galbenă sau roșie, dar aceste globuri mai mult arată ca niște ouă, sincer. Și cu o pălărie de clovn, habar n-am, doar că e colorată în culori de Crăciun. Nu vreau să-ți dau trei. Ok, da. Și mai e ăsta, Tio de Nadal. Dar ok. Oh, tipul ăla. Ok, acum cred că va fi somn oului. Oh, dar lasă-mă! Ce? Nu-ți dau trei! De lasă-mă în pace! Ajutor! Ești urmărită de un tip! Ok, oameni buni, haideți să vedem ce ne va pica din acest ou. Ok. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Ok, n-am să mă uit și... Ok, nu vine tipul. Ok, nu mă uit ce va pica. Oameni buni, să nu-mi spuneți ce a picat. Să mă uit. Sprout snail. Ce? Ok. Cute. Nu știu ce raritate are. Ultra rar. Ok. E cute.
Îmi place. Și da. Da, oameni buni, cam ăsta a fost videoclipul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Și, desigur, ne vom revedea și data viitoare la următorul videoclip. Voi mai încerca să mai adun bani și să mai fac rost de ouă ca să le mai deschidem împreună. Până atunci, pa, pa!